O chestiune care cred că trebuie să facă obiectul unei abordări anticipative este cea legată de ambrozie. Știm cât de mulți români suferă din cauza acestei plante. Ambrozia este una dintre cele mai invazive plante existente pe teritoriul țării noastre, fiind extrem de adaptabilă la condițiile de sol și de climă. Atât Ministerul Mediului, cât și celelalte instituții cu responsabilități în domeniu să înceapă de pe acum să urmărească aplicarea legii pentru a evita efectele produse de această plantă. Acestea cresc în general de-a lungul căilor ferate, a drumurilor pe marginea apelor curgătoare, a lacurilor pe marginea pădurilor, în apropierea dărâmăturilor, respectiv pe terenurile lipsite de vegetație și neîntreținute, dar și în grădini și parcuri neîngrijite. La nivelul municipiului Constanța au fost luate și primele măsuri. Primăria Constanța a trimis notificări către 9 proprietari de terenuri, prin care li s-a comunicat obligația de a desfășura lucrări de prevenire, combatere și distrugere a buruienii Ambrozia pentru evitarea instalării și răspândirea vegetației adventive invazive și eliminarea ei. Termenul de conformare este 30 iunie. Dacă nu se conformează, aceștia vor fi amendați. Nerespectarea obligațiilor se soldează cu avertisment și ulterior cu sancțiune contravențională de la 1.000 la 5.000 de lei pentru persoanele fizice și cu amendă de la 10.000 la 20.000 de lei pentru persoanele juridice. Ambrozia produce o cantitate mare de polen, iar aceasta conține multiple fragmente extrem de energizante. Sensibilitatea alergică la polenul de ambrozia se manifestă clinic cel mai frecvent ca rinoconjunctivita și astm. Eu am constatat la nivelul cabinetului meu că numărul bolilor infecțioase a scăzut în ultimii 20 de ani, să zicem, dar în schimb au crescut foarte mult numărul bolilor alergice. Iar dintre alergii, cea mai frecventă este cea la polenul de ambrozie. Medicii recomandă un stil de viață sănătos, cu o alimentație echilibrată pentru a face față mai ușor alergiilor sezoniere. De ce avem așa de multe alergii în ultimul timp? Pentru că avem un stil de viață nesănătos, nu mai facem mișcare, ne intoxicăm cu o alimentație nesănătoasă, consumăm prea multă carne și prea multe produse care sunt cu conservant, deci nu mai mâncăm proaspăt. În luna aprilie și Garda de Mediu a transmis o notificare prin care proprietarii de terenuri erau anunțați că dacă nu vor elimina ambrozia, până pe 30 iunie vor primi amenzi de până la 20.000 de lei.